Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi încercăm din nou Stumble Guys și haideți să dăm play să vedem ce mapă o să ne pice. Sper că ca să câștigăm și să dați like și subscribe, că mă ajută foarte mult și mă faceți extrem de fericit. Și scrieți în comentarii dacă o să câștig sau dacă o să pierd. Hai că începem! Deja am început. Prost. Dar eu sper să câștig. Nu. Oare mă calific? M-am calificat. Hai să văd dacă o să câștig și runda a doua. Eu sper că da. Și ne-a picat mapa asta, care este destul de grea. Mă mișc bine. Mamă, sunt primul! Și am ajuns primul în 38 de secunde. E un timp destul de bun. Din păcate, ceilalți nu s-au calificat. Și au mai rămas doar 6 concurenți. Sunt foarte curios să văd dacă o să câștig. Eu sper că da. Și mapa asta e destul de grea. Țac, bam. Aici am sărit, aici sar. Și dă-i țac. Până acum n-a pierdut nimeni. Cred că o să vă duceți. Și am câștigat în 41 de secunde. Și cam ăsta a fost videoclipul. Sper să vă placă. Și eu am fost Nicolas, iar pe altă dată, pa!